Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face o etalare despre mesaje bonus. Să vedem ce alte mesaje mai au cărțile de tarot pentru voi, cărțile de oracol. Acest tip de etalare, cât de cât asemănătoare, o făceam pentru membrii acestui canal. Făceam etalări cu mesaje și sfaturi pentru ei, dar m-am hotărât să le fac publice pentru că ieșau foarte încărcate de energie și de informații și mi se pare un fel de așa act de egoism să nu aibă acces toată lumea la aceste etalări. Canalul de membri nu îl voi închide, va rămâne deschis pentru cei care au plăcerea să rămână abonați în continuare, în semn de recunoștință pentru munca pe care o depun pe acest canal. Dacă vreți să rămâneți abonați în continuare, vă mulțumesc din suflet, dacă nu, niciun fel de problemă. Vom posta etalări pentru toată lumea, da? Acum, aceste etalări nu le voi face, dragii mei, în fiecare lună, decât dacă am timp, da? În această perioadă am găsit un pic de timp ca să fac etalări bonus și vor conține doar mesaje, nu sfaturi. Vom cere explicații în cazul în care văd că este necesar, dacă este ceva incoerent, dar la celelalte zodii nu am găsit. Să sperăm că nu găsim nici la voi incoerență. Vom scoate 3 cărți din fiecare set pe care l-am pregătit aici. Așadar, nu mai pierdem timpul, începem. Aceste etalări sunt valabile pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia peștilor și nu au limite de timp. Da? Vreau să rămână cumva înțeles că niciun fel de etalare nu are timp. Puteți să vedeți o etalare de acum 2 ani de zile, de aici sau de pe un alt canal. Dacă vă atrage atenția sau rezonează cu voi titlul, atunci acolo există pentru voi mesaje. Hai să vedem, peștii mei frumoși, care sunt cele 3 mesaje în plus pe care trebuie să le auziți. A dat drumul la ceva. La Leu am văzut prima carte aceeași. Nu știu dacă aveți planete în zodia Leului sau aveți de-a face cu un leu. Aici e vorba de a-ți da voie să, ca și cum nu le mai da voie, nu mai da voie la nimeni sau nu mai da voie circumstanțelor, evenimentelor din viața ta să te tragă în jos. Dă drumul la tot ce te trage în jos. Asta vrea să ne spună acest mesaj. Hai să vedem mai departe. Pentru că aici avem un fel de... Îmi vine să zic că sunt niște lanțuri aici, astea. Persoanele astea care au mâinile așa în sus către picioarele tale, cum ar veni, și cumva încearcă să te înlănțuiască. Nu lăsa pe nimeni să te țină pe loc. Dacă tu vrei să zbori, mai ales, da, metaforic vorbind, vrei să te eliberezi de ceva, nu lăsa pe nimeni și nimic să te tragă în jos sau să te întoarcă din drum. Atenție, interesant mesaj. Timpul este foarte important. Poate că ar trebui să acționezi acum. Acum fiind momentul în care tu vei vedea acest video. Da? Este timpul sau se scurge timpul și e ca și cum nu mai ai timp de pierdut. Dacă vrei să zbori, e momentul să o faci. Da, are legătură timpul aici. Saturn în pește, în momentul de față, Saturn este timpul. Plenitudine avem sau împlinire, da, că nu știu dacă, tot n-am căutat să văd dacă plenitudine există sau nu în românește. Împlinire. E vorba de a zbura către împlinire. Peștele are nevoie sau mesajele sunt centrate către peștele meu frumos. A venit timpul să dai drumul acelor lucruri sau situații sau circunstanțe care nu te lasă să ajungi să trăiești satisfăcut, împlinit în această viață. Dă drumul acelor lucruri care nu te satisfac și care nu te împlinesc. Despre asta e vorba aici. Repetiție avem la capătul cărților. E o situație pe care ai tot repetat-o. Cred că ai încercat de multe ori să dai drumul unei situații sau a unei persoane sau a unei circunstanțe și n-ai reușit.
dar probabil că n-ai reușit pentru că n-ai fost perseverent sau poate n-ai fost sigur pe tine că e cazul să-i dai drumul definitiv. Ai tot repetat, ai fost într-o roată a timpului, mi se transmite aici pentru unii dintre voi, te-ai învârtit. De ce nu? Aici putem să vorbim despre un an de zile. Un an de zile te-ai învârtit într-o repetiție continuă, nefiind sigur dacă să te dezlegi sau nu, să dai drumul acelei situații sau nu. Probabil că dacă încă ești în această roată, ar fi bine, în primul rând, să te așezi un pic cu tine și să vezi dacă te împlinește situația asta, care se tot repetă în viața ta, sau încearcă să definești, da? Definește, cred că, nu știu dacă e corect, mă rog, ce te-ar satisface, nu ce te-ar satisface, cum spun, cum crezi tu că te vei simți împlinit? Cu ce te simți tu împlinit, fericit în această viață? Despre asta e vorbă. Caută să trăiești acea împlinire. Dar întâi definește împlinirea. Ce înseamnă pentru tine împlinire? Pentru că dacă te învârți într-o roată repetitivă, poate nu știi ce te satisface, nu știi ce ți-ar plăcea, nu știi, caută acel ceva care ar putea să te facă să te simți împlinit. Da? Hai să vedem ce alte mesaje bonus mai avem pentru voi. Avem acest oracol care conține mesaje de vindecare, nu neapărat sunt de vindecare fizică, da? De boli mă refer, nu sunt mesaje neapărat pentru boli, ci sunt mesaje și pentru vindecare psihologică, emoțională și așa mai departe, da? Hai să vedem. Mesaje extra pentru peștii mei frumoși. Îmbunătățește-ți sănătatea fizică, spune acest mesaj. Foarte interesant. Zice așa, gândește-te cum te vezi pe tine însuți din punct de vedere fizic. Te percepi a fi puternic sau ești mai repede te percepi a fi slab? Tinzi să pui scuze pentru a explica de ce nu ești mai, nu știu, mai proactiv, dacă nu ești mai activ, să zicem, într-un fel sau altul. Ai tendința de a te scuza de ce nu ești activ? Obiectivul tău este să inițiezi sau să începi o acțiune pozitivă în viața ta pentru a te vedea mai bine din punct de vedere fizic sau pentru a fi din ce în ce mai bine din punct de vedere fizic. Poate fi o problemă de fizic aici pentru unii dintre voi. Nu știu. Avem momente în care nu ne simțim bine cu noi pentru că, nu știu, am luat câteva kilograme în plus sau unii dintre noi, vai Doamne, am nasul prea lung, am buzele prea subțiri, nu știu, fiecare cu limitările lui fizice, da? Sau, nu știu, părerile lui fizice despre el. Fii un pic atent la chestia asta, pentru că dacă stă în mâna ta să schimbi ceva, poți să schimbi, da? Deci este vorba aici despre a nu mai pune scuze, ci a începe să faci ceva din punct de vedere fizic. Acum, dacă tu crezi că ai nasul prea mare sau buzele prea subțiri, există remedii și pentru asta, dar încearcă să te gândești foarte bine dacă într-adevăr ar fi unul dintre lucrurile care te-ar împlini foarte tare să-ți faci o operație botox sau o operație de nas. Nu știu, zic ca exemplu, da? Ideea e cu a-ți îmbunătăți starea ta fizică sau imaginea ta fizică este despre tine. Ca tu să te uiți în oglindă și să îți placă de tine, dar pentru că dacă ai, de exemplu, nu știu, câteva kilograme în plus, dar tu te vezi bine, tu ești ok cu tine, n-ai de ce să cazi aici în obsesii, da? Important e ca tu să te simți împlinit. Nu trebuie să faci ceva pentru că există acum nu știu câte canoane de frumusețe
oribile. Ok, avem așa, observați atitudinea, acest mesaj n-a ieșit până acum la nicio zodie, este prima oară la voi și spune așa. Da, m-am lovit de primul cuvânt care nu știu să-l traduc, bine, nu știu, nu vine acum în românește. Ca și cum ar spune caută să vezi dacă îți folosești cea mai mare parte de timp, timpul pe care îl dispui și cea mai mare parte din energia ta pentru a menține o atitudine pozitivă sau una negativă. Tu trebuie să te observi cumva pe tine, da? Ai nevoie să-ți aduci aminte că trebuie să fii pozitiv sau ești deja pozitiv într-un fel, într-un mod natural? Obiectivul tău este să descoperi dacă ești inconștient pe pozitiv sau pe negativ. Acum, dragii mei, este vorba de a te observa pe tine, din câte văd aici aceste mesaje. Dacă tu te învârți într-un cerc în care poate intuitiv sau instinctiv știi că nu-ți faci bine să tot repeți ceva în viața ta, dar te costă foarte mult să dai drumul acelei situații, relații, eveniment, poate ar trebui să te observi. Este momentul în care tu să te așezi cu tine, să te observi și să vezi, băi, îmi place sau nu-mi place viața pe care o am. Este vorba de a trăi, de a fi conștient dacă trăiești sau nu împlinit cu viața pe care o ai în momentul de față. Despre asta e vorba aici. Recunoașteți primele gânduri. Aici, deci, este vorba despre tine. Ce părere ai tu despre tine? Ce atitudine ai față de tine și față de viață, pozitivă sau negativă? Și aici vorbim despre gânduri din nou, da? Azi este ziua în care ar trebui să practici nu, imediat, că nu se poate traduce mot-a-mot. Ok, are legătură foarte mult cu voi, cu zodia peștilor, pentru că voi sunteți foarte intuitivi. Zice așa, astăzi este ziua în care practica intuitivă, pentru a recunoaște primul gând care îți trece prin minte, că este cel mai bun, indiferent că e negativ, că e pozitiv, este bun. Și că în mod normal corespunde cu intuiția ta foarte clară. Acum, dacă n-ați înțeles ceva de aici, spune așa, obiectivul tău este să îți pui atenția sau să fii foarte atent la ce îți spune intuiția ta. Pentru că tu poate nu practici ascultarea intuiției, asta vreau să spun. Și nu-ți dai seama care e primul gând, pentru că primul gând care ne vine în mintea noastră vine intuitiv, fără să-i punem, să-l dăm pe toate părțile, da? Și că este cel mai bun. Acel prim gând, acea primă instanță a intuiției noastre este cel mai bun gând pe care îl avem. Pentru că vine din vocea intuiției tale, care este foarte clară. Poate că tu nu știi să-ți asculți intuiția și de-aia te învăți aici într-o repetiție și nu reușești să dai drumul acelui ceva de care trebuie să nu-l mai lași să te tragă în jos, să te întoarcă din drum. Foarte interesant. Aici avem, da, nu vreau să insist pe tema asta pentru că este periculos pentru zodia peștilor să vorbesc atât de mult despre asta, dar avem petreceți ziua cu Dumnezeu, spune aici la capătul cărților. De ce spun că este periculos să vorbesc față de zodia peștilor?
să insist prea mult aici să petreci ziua cu Dumnezeu. Pentru că zodia peștilor este zodia cea mai difuză dintre toate, care se poate lăsa influențată de orice mesaj care vine către el. Nu vreau să luați motamo acest mesaj cu petreceți ziua cu Dumnezeu. Dacă ești o persoană foarte credincioasă, nu totul este doar ce spune Biblia sau ce spune religia. Atenție mare, e pe un teren periculos, pentru că dogma a pornit începând de la săgetător către pești. Da. Nu vreau să intru în amănunte astrologice, pentru că voi începe, sunt pe punctul de a începe videouri despre astrologie. Mesajul spune așa: astăzi este o zi în care poți să o petreci cu Dumnezeu, o zi de rugăciune, o zi de liniște. Imaginează-ți că toată lumea ta este un loc sacru. Fiecare centimetru din viața ta este plin de grație și prezență divină. Obiectivul tău este să te vizualizezi în compania cerului în fiecare minut din zi. Da, dar să nu rămâi acolo, aș completa. Nu rămâne cu capul în nori, nu rămâne dacă ești o persoană religioasă. Dacă nu ești o persoană religioasă, sau este imposibil să nu fie spirituală sau religioasă, pentru că nu există pește care să nu aibă aceste trăiri, indiferent că merge sau nu în vârf de munte sau meditează sau se duce la biserică, în el intuitiv, el are lumea lui. Da. Dacă nu ești o persoană care să ai chemări de genul ăsta religioase, poate că aici acest mesaj vine și spune că trebuie să petreci o zi, o singură zi măcar, în liniște. Și aș spune că această liniște este pentru ca tu să știi de fapt ce vrei, să știi ce te poate împlini, să trăiești tu împlinit. Meditează, e o zi de meditație, liniște cu tine însuți, ca să poți să vezi, să cauți ce te împlinește. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem îngerii iubirii ce au pentru voi. Dar este vorba despre timp, e ca și cum acum e cel mai bun moment pentru tine. Da? Hai să vedem îngerii iubirii ce vor să ne transmită în plus pentru voi. Lasă-ți fostul sau fosta să plece din viața ta. Dacă tu ceea ce încă lași să te tragă în jos este imaginea sau amintirea fostului partener sau actualului, dacă sunteți în prag de separare sau divorț, dacă asta e ceea ce te trage în jos, ia-ți un timp cu tine, meditează și vezi dacă te satisface sau nu, să mai rămâi aici în relația asta așa pe degeaba, pentru că aici se spune în continuare, dă-i drumul acestei persoane. A venit momentul este momentul, timpul să-ți purifici energia, deci e ca și cum să scapi de tot ceea ce te-a intoxicat și fostul și fosta sau fosta poate fi o intoxicație pentru tine. Contemplează viața amoroasă cu optimism. Da, de ce nu? Dacă tu în momentul de față ești într-un, hai să spun așa, răscruce, că trebuie să iei o decizie, mă despart, nu mă despart, sau ești singur și încă ești cu gândul la fostul partener din viața ta, dă-i drumul pentru că te trage la fund și aici e vorba de a fi optimist pe viitor, că îți vei găsi o altă persoană, nu ai nevoie să te agăți sau să lași acele, nu știu,
povestea care ai trăit-o lângă persoana respectivă să te tragă în jos. Fii optimist. Aici spune că gândirea pozitivă și încrederea sau credința îți va aduce iubirea. Nu poți să zic altceva, indiferent că ești sau nu singur, da? Vei atrage sufletul pereche, îți spune aici. Dragii mei, la voi e despre Dumnezeu. Pentru unii dintre voi, da, este despre a medita, este despre a atrage ceea ce aveți nevoie să vă simțiți împliniți în această viață. Rugăciunea, afirmația și vizualizarea te ajută să îți găsești sufletul pereche. Dacă nu ai pe nimeni în viața ta, dar te agăți de fostul cu mintea, nu neapărat fizic, sau ești într-o relație în care nu e ok și te învârți în cerc și parcă nu vrei să iei decizia să te desparți, aici e vorba despre asta. Pune mâna și stai un timp cu tine, meditează, vezi ce și cum și începe să afirmi și să vizualizezi un anume gen de persoană care pe tine te-ar face să te simți împlinit în această viață. Sau să trăiești împlinit din punct de vedere al cuplului, da? Încredere avem la capătul cărților. Această situație are nevoie de încredere sau credință. Deci, la voi s-au concentrat toate mesajele pe credință și încredere și pe meditație, dragii mei, ca să ieșiți odată din cercul ăla, dar înainte de a ajunge tu să fii atât de încrezător și de credincios, aș spune că e momentul să iei o pauză ca să vezi de fapt ce îți dorești. Poate unii dintre voi nu știți ce vă doriți. Observă-ți atitudinea, ești pe pozitiv, pe negativ, cum spuneau și celelalte mesaje. Hai să vedem. Ultimile 3 mesaje pentru voi. Ultimile sau ultimele, nici nu știu cum se zice corect, dar nu are importanță. Dacă pentru voi are atât de multă importanță să vorbesc corect gramatical, îmi pare rău, vă dezamăgesc. Hai să vedem, mesaje în plus pentru pești, ok, a sărit unul, ia să vedem, lumea, da? Din nou, închiderea unui ciclu aici, avem așa, succes, vei ajunge la succes, vei reuși să rezolvi, avem celebrare și avem finalizare. Deci e ca și cum aici cartea Lumea știm cu toții că este o carte de final sau este o carte în care se închide totul într-un mod natural. Indiferent că tu te mai lași aici tras la fund, cumva se simte în aer că totul e terminat de mult și într-un mod natural. De ce se mai insistă să mai rămânem în cerc și să ne mai lăsăm aici trași la fund? Nu știu. Fiecare cu păsăricile noastre. Pentru că toate mesajele se concentrează pe a medita. Probabil că n-ar strica să meditezi și să vezi că ce e terminat și că ar fi momentul să închizi capitolul respectiv și chiar să-i dai așa cumva, nu știu, uite, un motiv de bucurie și de celebrare, ca și cum, Doamne, uite, dau de băut că s-a terminat, că e o relație, că e o căsnicie, dar e vorba de a accepta. Acceptă că ce e terminat, degeaba încerci să mai ajungi în altă parte. Până aici a fost finalul, îmi vine să spun. Asul de spade, asul de aer, deci aici e vorba despre acceptare. Eu cred că unii dintre voi nu acceptați faptul că ceva e terminat în viața voastră, că e de mult terminată relația, da? Nu mai este nimic între voi, că e de mult terminată, că a trecut mult timp, atenție, pentru cei singuri, a trecut mult timp de când sunteți despărțiți de acea persoană de care încă vă agățați. E vorba despre acceptare. Ce s-a terminat, s-a terminat. Aici avem următoarele mesaje. Inspirație, comunicare și adaptare. Da. Da, nu e vorba de adaptare
da, poate fi, a te readapta la o nouă viață, pentru că dacă s-a terminat ceva, s-a terminat, acceptă odată că s-a terminat, lasă-te inspirat, pentru că aici spune că gândirea pozitivă și încrederea sau credința îți va aduce iubirea în viața ta. Dacă vorbim despre iubire, observă sau caută, pentru că aici e vorba de inspirație. Spada înseamnă caut, gânduri, curiozitate, informație, comunicare, da? Caut să înțeleg, îmi băgam cartea în ochi, scot ochii aici, caut să înțeleg ce m-ar împlini în viața asta, ce tip de persoană cu adevărat îmi place, pentru că eu aici am trăit ceva, am trecut prin toate, sunt uns cumva cu toate alifiile în ale relațiilor, da? Deci eu aici sunt o persoană care a cunoscut ce înseamnă bine, rău, mă rog, satisfacție, nesatisfacție sau insatisfacție în această viață. Cunosc, sunt uns cu toate alifiile. Știu ce m-ar face și ce nu m-ar face împlinit. Aici este vorba doar despre a încheia capitolul respectiv care te trage în jos și nu te lasă să avansezi. Și aici este taie, avansează odată, învață, caută informații, vorbește cu lumea care poate, de ce nu a trecut prin același lucru ca și tine și vezi ce sfaturi poate îți pot oferi acele persoane și readaptează. De aici ca și cum un copil, da? Are față de adult, dar are corp de copil cumva, care târăște sabia asta după el. Nu este ușor să accepte situația prin care trece. Sau nu este ușor să accepte faptul că trebuie să continue. Adevărul a fost spus sau se vede. Realitatea este care este. Care e realitatea? Că s-a încheiat ceva. Îți este greu să accepti? Da. Că aici avem o persoană așa, cu capul în jos, care nu este ușor să accepte. Dar merge mai departe. Asta e esența acestui mesaj. Indiferent de ce s-a încheiat în viața ta, e momentul să accepti și să mergi mai departe. Să te readaptezi. Împăratul, wow! Organizație, lider și structură. Dragii mei, Împăratul vine cu mesajul organizație. Da, organizează-te, fii, hai să spunem așa, propriul tău stăpân. Nu mai poți să trăiești în haos repetitiv, mai ales când ești conștient că e bine terminat ce s-a terminat. Adică aici e un fel de respect de sine, da? Eu trebuie să mă disciplinez de acum înainte că trebuie să încep o altă viață și viața pe care trebuie să o încep așa, cu capul sus, că n-am de ce să merg așa prin viață cu capul în jos. Da? Deci dacă s-a terminat, s-a terminat, nu e vina ta sau, mă rog, nu are importanță a cui e vina, vreau să zic, da? E vorba de a te reorganiza, de a te readapta. A fi propriul tău stăpân aici cu acest mesaj de lider. Deci dacă noi nu suntem proprii noștri stăpâni, cine? Această imagine e foarte interesantă pentru că împăratul ăsta e îmbrăcat așa în costume foarte elegant, are aripi de înger, adică are aripi, el dacă vrea să zboare, zboară, dacă vrea să stea pe tronul lui, stă pe tronul lui și nimic nu îl ține pe loc pentru că aici are globul pământesc în mâna lui, da? Nu are o sabie, nu are un sceptru, nu are nimic, are globul pământesc, ca și cum eu sunt stăpânul meu. Eu sunt stăpânul vieții mele. Dacă vreau să fac ceva, fac. Dacă nu, nu. Dacă vreau să mă duc pe lună, mă duc pe lună. Dacă vreau să stau pe pământ, stau pe pământ. Și avem structură. Este nevoie de o disciplină să te restructurezi. Da? Deci aici e vorba despre a te observa, a-ți observa atitudinea ta. Este momentul ca să faci, da? E momentul să începi să faci ceva cu tine, să te împuternicești din nou,
să te reorganizezi, să-ți reorganizezi viața și să-ți pui altă structură, alte baze în viața ta. La capătul cărților avem 8-ul de pământ, care ne vorbește tot despre a te înfoca. Aici avem educație, înfocare și detalii. Trebuie să fii foarte atent la detalii de acum înainte, mai ales când intri într-o altă relație. Să nu mai aștepți să ajungi aici din nou să repeți și să repeți și să repeți la infinit același tip de relație. E vorba de a reconstrui și a te reorganiza pe tine ca persoană, ca personalitate. Înseamnă să înveți să te reconstruiești. 8-ul de monede este acea energie a ucenicului care nu știe cum trebuie să facă lucruri, dar le face în fiecare zi. Și este foarte concentrat și foarte atent la toate detaliile care trebuie puse în practică. Da? E o carte de practică. Pur și simplu e vorba de a începe munca cu tine însuți, ca să ajungi să te împuternicești din nou, să te reorganizezi, să îți restructurezi și să-ți reorganizezi viața. Nu pot să zic altceva. Foarte interesantă etalarea și etalarea voastră. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!